azi vom începe să facem împreună o coleșă cu brânză, cum se face la noi la Șieu. De ingrediente avem nevoie așa: brânză frământată, bine comtit de sare, avem nevoie de slănină demnicată și prăjită, după aia avem nevoie de apă de coleșă, sare și punem apa la foc să facem coleașa. Când o siert apa cu sare, am făcut coleașa cu farina de mălai, am amestecat-o 30 de minute, 35 de minute, dar o lăsăm să se mai moale, să o putem face pături. Între timp am pregătit și slănina prăjită, brânza frământată binișor și am așezat în straturi. Prima dată am pus jumările prăjite, după aia am pus brânza în strat și după aia am pus pătura de farină de mălai. Și tot până am umplut tigaia până sus. Când am umplut-o, am băgat-o la cuptor 10 minute până s-a topit brânza cu jumerile împreună. Și de aici rezultat coleașa cu brânză, cum se zice la noi la Șieu. După ce am mâncat coleașa cu brânză, putem să mâncăm lapte cu coleașă. Totdeauna, după coleașa cu brânză, am mâncat și lapte cu coleașă. Mi-au dat părinții noștri să mănâncă și în ziua de astăzi. Poftă bună la coleașă să avem!